corectă. La nivel mental prind bine cele 3 puncte ipotetice pe care Pedro Leal poate să le treacă în contul echipei sale. Lovește bine, dar cred că iar nu trimite cu efect. Ratează pentru a doua oară Pedro Leal. Este pauză, prieteni, pe stadionul Arcul de Triunf din capitală. 18-0 în favoarea Uruguayului în meciul cu Portugalia. O primă repriză controlată cu autoritate de sud-americani. Noi rămânem aici pe stadionul Arcul de Triunf din capitală, unde vă așteptăm peste aproximativ 8-9 minute cu repriza secundă a acestui joc. Vor oferi domnișoare ziariste Mirela Băsescu. Dat puncte pe niște greșeli și penalități ale echipei Portugaliei și plus 2 încercări. Într-adevăr, 2 tentative însă de țintă ratate de Pedro Leal, 2 eseuri pentru formația uruguaiană, care atacă în continuare prin fundașul Jeronimo Echeverri. Echeverri a reușit să marcheze dintr-o lovitură de pedeapsă de la 45 de metri. Nu au fost schimbări făcute la pauză de niciunul dintre cele 2 staffuri tehnice. Lume din ce în ce mai multă pe stadionul Arcul de Triunf din capitală. Ne pregătim însă. Iată o nouă încercare, se pare. Încă nu. A fost oprit Francisco Bulanti, una dintre aripile Uruguayului, și acum este eseul uriașului Christopher Suarez. Da, nu-l putea opri nimeni. O încercare foarte frumoasă, o pasă destul de cursivă. Christopher Suarez, 23-0. 23-0, scorul ia proporții. Da, greu să fie acum în staful tehnic al Portugaliei. Ce mutare ai putea face când iei un eseu imediat în debutul reprizei secunde? E clar că echipa portugheză are probleme mari în apărare și, așa cum am mai spus în prima repriză, nu se regăsesc. Se pare că dacă nu vor încerca să facă ceva, scorul va lua proporții. Da, un sfert de 100 dacă va reuși transformarea aici. Nu are cum să rateze din acel loc. Fără îndoială, Agustin Ormacea, încă 2 puncte pentru Uruguay. Apropo de saltul pe care l-a făcut Christopher Suarez, jucător de linia a doua, 2 metri, s-a văzut că nu era o ușurință așa, cum se întâmplă de regulă cu troacarii. Mulți din lumea rugby spun că, în calitate de antrenori, interzic jucătorilor să facă astfel de salturi. De ce? Se pot accidenta în momente cheie ale jocului, când ei au un entuziasm mare când te afli în fața butului și mai ales că jucătorii de linia a doua sau cei ai înaintării ajung destul de rar în asemenea situații să marcheze pentru echipa lor. Sunt convins că același lucru s-a petrecut și cu jucătorul de linia a doua uruguaian, care, văzându-se în fața faptului împlinit să marcheze o încercare, a făcut un salt pentru spectacol și acesta a venit ca o bucurie a reușitei sale. Da, e de fapt la prima încercare în tricoul Uruguayului, cel puțin la acest turneu, IRB Nations Cup. Aici va fi însă o lovitură de pedeapsă pe care o primesc lusitanii. Da, și jocul se mută bine, promițător în 40-ul advers. O margine bună, o margine lungă scoasă de jucătorul portughez. Trebuie să vă spun că de fiecare dată, înaintea începerii unei partide și în pauza ei, trupa de majorete venite tocmai de la Marghita, din județul Bihor, oferă spectatorilor un moment artistic